această seară. Eu sunt Lala, semi-gazda voastră în această seară, alături de Tamango, DJ-ul meu drag. Reprezentăm Pro FM-ul într-o formulă restrânsă în seara asta. DJ! Să vă spunem că în seara asta o să ne simțim foarte, foarte bine. La mulți ani sunt zilele voastre, Focșani. 3 zile de distracție, 3 zile cu super recitaluri, super artiști. Așa că Focșani, hai să ne încălzim. E senin în sfârșit. Welcome, Raluca. Ne-am cam speriat, adevăresc că ne-am speriat un pic la început pentru că plouase și chiar cred că cam pe când trebuia să intru eu a început ploaia și am decalat un pic programul și a ieșit totul frumos. Nu știu a câta oră, dar știu că este a doua oară, adică este al doilea an consecutiv când vin la zilele Focșanului, cred. Nu? Așa am vrut să nu cumva să greșesc. Da, e al doilea an în care vin și chiar de fiecare mă simt foarte bine aici. Mi se pare că și anul trecut a plouat. Exact la asta mă gândeam. Cred, nu e din cauza mea, să știți. Așa. Dar foarte, oricum ne simțim foarte bine de la Focșani. Am fost pe aici mai multe cluburi, dar în aer liber doar de 2 ori. A fost greu pentru că am avut de încălzit un public care a venit, cred că,
jumătate circumspect apropo de vreme și a fost foarte cumințe așa până am început party-ul ca lumea, dar ne place la Focșani de fiecare dată să se întâmplă evenimente frumoase, scenă mare cu mine, în Focșani ne merită asta și bine că mai sunt resurse ca lumea să petreacă, să mai uite de griji. Noi venim de fiecare dată cu drag, am fost și toamna la festival, da. Și acum, așa, pe o vară capricioasă, dar cu cel mai nou single al nostru, Iubire de vară, și sperăm că să fie de bun augur faptul că l-am cântat aici. E proaspăt, ne pregătim să filmăm și un clip pentru piesa asta și se pare că s-au prins focșănenii la o iubire de vară. Să vedem în toamnă, culegem impresii. Mulțumim tare mult! Și cum sunt cu publicul, cum e? Ca noi, nebuni. Da? Da. Bun. Cum e la Focșani? Cum vă simțiți de fiecare dată când veniți și dacă astăzi aveți un mesaj pentru focșaneni, că sunt zilele municipiului Focșani? Da, știm, suntem extrem de onorați că suntem și astăzi aici și alături de, într-un astfel de eveniment frumos. Noi suntem obișnuiți cu publicul din Focșani, am mai venit de multe ori aici. Evident că știm că este